Stimate domnul director al Centrului Național Anticorupție, stimați șefii organelor locale de specialitate în domeniul învățământului, stimați reprezentanții ai mass media, vă salut la acest eveniment important, în cadrul căruia lansăm alături de Centrul Național Anticorupție campania de informare privind integritatea în sistemul educațional. Ca și mulți dintre dumneavoastră, sunt convins că integritatea și corectitudinea trebuie învățată de pe băncile școlii, dar și din familie. Mă bucur că în sistemul educațional avem oameni care, prin propriul exemplu, promovează integritatea, corectitudinea și onestitatea. În același timp, trebuie să ne asigurăm că toate instituțiile de învățământ, de la grădiniță până la universitate, sunt libere de corupție. Scopul acestei campanii, pe care o lansăm astăzi, este de a crește în continuare nivelul de informare a cadrelor didactice, părinților, elevilor, privind practicile anticorupție, dar și să reducem fenomenul corupției în sistemul educațional. Pentru a preveni și combate corupția în sistemul educațional, Ministerul Educației și Cercetării a aprobat un plan sectorial anticorupție. Planul conține activități pentru toate nivelurile de învățământ și răspunde principalelor provocări sistemice, și anume plățile informale, gestionarea resurselor financiare, frauda academică, dar și aplicarea codului de etică a cadrului didactic și pregătirea profesorilor pentru promovarea educației de integritate. Ca parte a acestor acțiuni de politici anticorupție pe care le promovăm, sistemul educațional își propune formarea competențelor la elevi de a analiza critic problemele de integritate. La nivelul învățământului general, acest aspect este inclus în curricula două discipline obligatorii, dezvoltarea personală și educația pentru societate. În premieră pentru sistemul educațional din Republica Moldova, în anul curent de studii, în urma implementării graduale a disciplinii educația pentru societate, în clasa 9 sunt studiate conținuturi curriculare, cum ar fi corupția versus integritate sau corupția versus principiile democratice, învățarea bazată pe proiect. La disciplina dezvoltarea personală avem conținutul curricular integritatea persoanei, situații și contexte de manifestare, în clasa 6, sau unitatea de învățare, profilul persoanei integre, valorile morale și integritatea persoanei, în clasa 10. Pe viitor ne propunem să dezvoltăm resurse pentru cadrele didactice care să faciliteze formarea la elevi a competenților de analiză critică a problemelor de integritate din societate. Înțelegem și împărtășim așteptările întemeiate din partea societății ale unor schimbări imediate pentru eliminarea plăților informale și a fenomenului de corupție din sistemul educațional. Acest fenomen negativ discreditează profesia pedagogică și nu poate fi tolerat sub nicio formă. Încurajez șefii direcțiilor de învățământ și directorii de instituții să nu aștepte decizii finale ale Centrului Național Anticorupție, să nu renunțe la examinări din motivul implicării unor avocați sau altor apărători, dar să evalueze situațiile de risc, să preîntâmpine colectările ilicite de bani și să demonstreze asumare și obiectivitate. Rog reprezentanții organelor locale de specialitate în domeniul învățământului să desemneze responsabilii de coordonare activităților în teritoriu privind această campanie și să manifeste deschidere pentru organizarea cât mai productivă a activităților din cadrul campaniei anunțate. La final vreau să duc sinceră mulțumiri partenerilor noștri în organizarea acestor campanii, Direcția Educației Anticorupție, Centrul Național Anticorupție și personal domnul director Iulian Rusu, și care îi ofer cuvântul. Vă mulțumesc, domnule ministru. Într-adevăr, scopul acestei campanii este să sensibilizăm societatea că integritatea trebuie să fie în capul mesei, inclusiv și în sectorul educațional, după cum a menționat foarte corect domnul ministru. Integritatea se cultivă de la vârstă fragedă, iar instituțiile de învățământ sunt locul cel mai potrivit pentru a crește o generație care nu admite acte de corupție. În cadrul acestei campanii ne dorim să explicăm actorilor din sector care sunt prevederile legale ce țin de respectarea cerințelor de integritate,
Ce răspundere survine în cazul în care aceste reglementări nu sunt respectate? Dar și să atragem atenția elevilor cât de important este să fii integru. În activitatea Centrului Național Anticorupție promovăm atât acțiuni de prevenire a corupției prin astfel de campanii, dar avem menirea să investigăm și acte nemijlocite de corupție. Deci activitatea de combatere a corupției este instrumentul pe care îl avem la dispoziție pentru ca să folosim puterea exemplului, care sunt astfel arătând care sunt consecințele încălcării legii penale. În Codul Penal al Republicii Moldova există mai multe prevederi ce țin de încălcarea actelor de corupție, deci sunt prevederile clasice ce țin de corupere activă și corupere pasivă. Avem și prevederi în Codul Contravențional, recent introduse în legislație după modificările operate de Parlament. Există și prevederi mai vechi care țin de preluarea unor foloase necuvenite în prestarea serviciilor de interes public social. Deci toate aceste norme le utilizăm în activitatea noastră de zi cu zi, dar cu siguranță activitatea de prevenire este mult mai puțin costisitoare decât activitatea de reparare. Ne dorim să nu avem temei să investigăm acțiuni pretinse legale în sectorul educațional. Cu toate acestea, ultimele informări pe care le-am oferit societății demonstrează că acest flagel încă există. Spre exemplu, în luna mai în trecut au fost întreprinse măsuri active în cadrul unei universități unde s-au perceput mijloace financiare necuvenite. Și recent, instanța de fond deja a emis o sentință de condamnare cu care colegii noștri procurori nu sunt de acord și au contestat-o la Curtea de Apel. Recent am investigat o schemă complexă de atribuirea contractelor de achiziții publice prin care atât antreprenorul cât și persoana responsabilă din cadrul autorității publice locale percepea beneficii sub formă de mijloace bănești pentru că oferea aceste contracte unui antreprenor anume. Deci, ce ne dorim noi este ca resursele financiare, așa puține cum sunt ele, să fie gestionate eficient. Și dacă avem resurse financiare atribuite pentru instituțiile de învățământ, atunci să obținem cea mai mare valoare a resurselor financiare pe care le antrenăm în a repara școli, în a repara grădinițe sau a oferi altă infrastructură pentru instituțiile noastre de învățământ școlar și preșcolar. Vom continua activitatea noastră atât de prevenire, cât și de combaterea corupției. Suntem deschiși să oferim detalii, inclusiv și ce țin de tămăcirea legii sau care sunt prevederile cele mai importante de care noi ne ghidăm, atât de prevenire cât și de combaterea corupției. De asemenea, aș vrea să menționez efortul pe care îl depun colegii noștri din cadrul Direcției Educației Anticorupției prin implicarea voluntarilor. Anticorupții sunt voluntarii Centrului Național Anticorupției din rândul elevilor și studenților, prin intermediul lor transmitem mesajul de integritate în cât mai multe localități și încercăm cu forțe proprii, dar începând cu ziua de astăzi, de când este lansată campania cu forțe comune, să promovăm acest mesaj al integrității în rândul cadrelor didactice, dar și în rândul elevilor și studenților. Suntem gata să vă oferim detalii suplimentare privind la această campanie, dar și să răspundem la întrebări dacă ele există. Și doresc mult succes tuturor în implementarea activităților din cadrul campaniei pe care o lansăm astăzi. Mulțumesc! Mulțumesc, domn director! În continuare, reprezentanții Centrului Național Anticorupție și reprezentanții Ministerului Educației și cercetării vor desfășura o instruire pentru șefii organelor locale de specialitate, pentru angajații care sunt din sistem, care sunt prezenți, dar până atunci oferim posibilitatea presii, în cazul în care sunt întrebări, să
adreseze aceste întrebări, împreună cu domnul directorul să oferim răspunsuri. Poate apare parcurs. Dacă nu sunt, atunci poate pe parcurs, când o să apară, o să fim gata să... Sunt în... Dacă puteți să ne spuneți dacă avem o statistică la cazurile de corupție din sistemul de învățământ, pentru ultimii ani au scăzut, au crescut? Avem date statistice cu privire la activitatea CNA pentru anul 2022. Raportul l-am publicat 3 săptămâni în urmă pe site-ul CNA. Cazurile la care m-am referit de ultimă oră sunt cele mai de rezonanță. Nu cred că avem date statistice atât de dezagregate pe sectoare. Posibil colegii mei au ceva informații mai detaliate care o să fie oferite în cadrul prezentării nemijlocite. Sectorul educațional este una dintre sectoarele sociale la care atragem atenția, dar vă dați seama că este un număr mare de solicitări, intervenim și pe alte domenii, nu doar pe domeniul educației. Deci există niște indicatori, cum ar fi indicele percepției corupției. Acest indice este măsurat la nivel internațional și pentru anul 2022 Republica Moldova și-a ameliorat situația ușor. Există, deci asta este un indicator de percepție a corupției. Noi nu putem spune care este incidența totală a actelor de corupție, pentru că nu există instrumente obiective de a le măsura. Indicele percepției corupției e prezentat de către cetățean, inclusiv același indice sau sondajele de opinie menționează că foarte multe persoane care spun că societatea noastră suferă de acest flagel, de fapt niciodată nu s-au confruntat cu un act nemijlocit de corupție. Deci menționez aceste aspecte pentru ca să atrag atenția că foarte des percepția corupției are loc prin prisma informației care vine din spațiu public, nu nemijlocit în experiența proprie. Unele surse de specialitate vorbesc că, de fapt, organele de drept reușesc să depisteze doar câteva procente din numărul total de cauze care se petrec. Și asta nu este doar Republica Moldova, asta este un standard cunoscut în regiune. Pentru a le depista pe toate, întâi de toate, Centrul Național Anticorupție ar trebui să aibă un personal mult mai mare și resurse semnificative pentru a investiga eficient actele de corupție. Nu mă refer aici doar la sectorul educației. Tocmai din această cauză, după cum am menționat la bun început, scopul acestei campanii este să prevenim actele de corupție, pentru ca numărul lor să se reducă, explicând care sunt consecințele și prezentând și exemple practice ce se întâmplă atunci când legea nu este respectată. Dar o cifră exactă nu cred că putem să furnizăm, dat fiind cele menționate anterior. Dorim tuturor celor implicați în istorie de succes. Noi ne retragem. Vă urăm o zi bună. Mulțumim.